Salutare dragi prieteni, Andrei sunt de la Tuning Shop. Astăzi vă prezint un BMW Seria 7 F01. La această mașină îi vom modifica farurile. Vedeți cum arată acum. Tot interiorul va fi vopsit negru. Vom schimba lupele și sticlele. Îi facem un before and after, să vedeți cum ies. Să ne lăsați acolo în secțiunea comentarii ce părere aveți. Am scos rama, acum le pregătim pentru vopsit. Vedeți? Asta îl vom lăsa argintiu, restul tot farul va fi negru, mat. Adică o să arate foarte, foarte bine. Piesa de rezistență. Uitați-vă cum are aici scrisul. Ne-am apucat deja de gresat elementele. Uitați-le cum arată. Am și șmilgheruit aici unde era nichelat. Lupele înlocuite, marginea curățată și a tot să lucrăm. Clientul ne ajută. Toate bune. Să începem să așezăm după ce am degresat plasticele. Folosim un spray de temperatură. Iată. Le-ai Da, tot. Iată așa, să le văd exact. Sunt astea două. Asta, Da, nu e bine făcut clip. asta și că nu tragă. Aia știu. Ia bun. Nu. Uite aici, mai strânge aici rândul. Mai sunt ceva elemente? Așa au ieșit elementele negru mat. Arată foarte, foarte, foarte bine. Aici va fi cu logo, acela argintiu, și Angel Eyes-urile, o să se vadă extraordinar cu semnalizările. Haideți să vă arăt și spray-ul folosit. Este un spray pentru jante, dacă ține la temperatură.
să arate spectaculos. Noi am mai făcut în clipuri, dacă urmăriți, o să mai vedeți și modelul facelift-ul la F01, la fel făcut cu interiorul negru mat. Mare atenție dacă vreți să vă opțiți acest interior la toate aceste canturi. Trebuie să șmilgheruiți foarte bine și să aveți grijă când dați cu spray-uri. Și pe aici, vedeți, peste tot, peste tot. Să intre vopseaua, că apoi se vede urât. Marginile începe să prindă contur aici lucrarea noastră. Altceva? Ne-am apucat să montăm Angel. Destul de complicat acum de băgat fibra optică de la cercuri, pentru că nu trebuie să atingem deloc vopseaua. Așa vine pe aici, partea de sus, și aici vine becul de Angel Eyes. Cum vă spuneam, piesa de rezistență, aici BMW Xenon, foarte frumos. Foarte frumos. Clientul a renunțat la fibra optică, deci partea de sus nu se va mai aprinde, pentru că și așa era un galben și nu avea nicio treabă cu Angel Eyes-ul mașinii. Angel Eyes-ul fiind deja schimbat, era alb. Se vedea chiar urât și a renunțat. I-am vopsit și asta, am scos fibra optică, o să anulăm și LED-ul de sus, să nu mai fie nimic aprins în partea de sus. Haideți să vă arăt farul deja montat cu absolut tot, calculatoare, chedere, tot. Cum arată. Eu zic că a ieșit super bine. Ia să vedem și la al doilea far, mai este puțin de lucru. L-am lipit. Foarte frumos. O să schimbe total aspectul mașinii. Așa au ieșit farurile. Așa se vede. Schimbare totală. Dragi prieteni, gata farurile de BMW seria 7F01, așa au ieșit. Ia pune și avarie. Super. Oprește. Cam asta a fost cu BMW-ul seria 7. Dragi prieteni, până data viitoare, numai bine!